Bună dimineața, prieteni! Ori de câte ori am ocazia și ies pe râu, îmi rezerv 2-3 minute, 5 minute, hai să spunem, să mă uit un pic pe râu, să admir peisajul, să văd dacă este mișcare pe râu, mă refer la pește, dacă iese și se hrănește la suprafață. Văd niște sărituri în partea cealaltă, lângă, am văzut de fapt înainte de a veni, sub salcea acolo, impresia că a fost avat. Deocamdată numai obletele sare, aproape de mal. O să încercăm. Sunt pe siret. Siretul nu este prea limpede, este puțin pișcat, dar încercăm. O să intrăm și o să mergem prin apă, pe partea cealaltă, acolo unde, sub sălcile acelea, sub stuf, să încercăm acolo. O să vedem porțiunea asta de aici. Și o să urcăm ușor, ușor, să încercăm pentru clean. Folosesc bățul de muscă, am să vi-l arăt pe parcurs. Dar haideți să ne apucăm de treabă.